Ei, salut, dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag. Eu astăzi am făcut prunii în socul lor. Deci este un tratament bun pentru sănătate, este pentru colonul iritabil sau pentru intestinul gros, dar este bun și pentru tarte, pentru diferite deserturi, pentru torte, pentru bantispani. Deci poți să le consum și iarna, și toamna, și vara. Ia uitați-vă cât e de frumos. Da, chiar dacă ai și o sărbătoare, cu siguranță poți pui o farfurie, două de aceste prune, că sunt nemaipomenite de gustoasă. Arată foarte bine. Așa, cu siguranță primești și desertul, și fursecuri, și diferite biscuiți. Hai să văd stupunul, să văd cum arată. Așa, eu am să destup un borcanel ca să văd ce frumos arată înăuntru. Ele sunt absolut întregi. Au o culoare foarte frumoasă. Deci eu le-am pus lămâie ca să păstreze culoarea frumoasă. Nu sunt acri, sunt dulci, sunt gustoase, sunt absolut totul naturale. Așa, cum este vara, noi avem pruni. Deci, perfect. Ia uitați cât de frumos arată. Dar crede-mă că pe masa de sărbătoare este foarte gustos și ele. Sunt multe persoane care iubesc fructele. Chiar și din sucul lăsat, care rămâne în borcan, poți face o limonadă nemaipomenit de gustoasă. Perfect. Am toată rețeta, pas cu pas, mă urmăriți, lăsați un like dacă dorești. Credem că sunt atât de dulci, foarte gustoase, cu miros de lămâie, perfecte, se păstrează și un an, și două, și trei, în așa borcani. Este o rețetă care eu fac de mulți ani de zile. Este o rețetă bună, sănătoasă. Cu mult drag a fost prietena voastră, Zidana. Sănătate, aveți grijă de voi. Deci, dragii mei prieteni, eu am revenit la rețeta mea dată. Eu am aici pruni, la noi se numește pruni moldovnești, așa le soiilor, da? Deci sunt golden, sunt pruni negre, sunt galbeni, aurii. Dispăr foarte bine în apă rece. Ele deja la mine sunt foarte coapte, sănătoase, ia uitați-vă, da? Sunt molcuți. Așa, sunt absolut sănătoase. Foarte frumoasă arată. Dulci, dulci, dulci. Deci eu le spăl în apă rece, apoi revin cu rețeta mea dată. Am deja borcanele gătite absolut tot. Așa, după ce am spălat prunile, eu adaug prunile mele în borcane de 1 litru. Așa, ca să încapă bine, le aranjez foarte bine. Ia uitați cum arată. Așa. Deci eu am toate borcanele mele cu pruni. Așa. La borcanul de 1 litru eu pun 3 linguri de zahăr. Una, două, trei. La borcanul de 700, așa, eu pun 2 linguri de zahăr. Nu este mult, deci este foarte normal, 2 linguri de zahăr. Așa, câte felioară de lămâie, numai decât. Așa, la toate borcanele mele. 2, 3, așa. Lămâie ce e de lămâie, fiindcă lămâie le face sucul mai limpede, mai frumos. Fără sâmburi. Așa, deci eu procedez absolut cu toate borcanele mele, așa.
Așa, deci eu am umplut borcanele mele, prune, zahăr și lămâie. Așa, poți face în borcanele mai micuți dacă dorești. Și eu le pun la baie marie cu apă fierbinte. Eu vă arăt imediat cum arată. Așa, deci am pus un vas foarte mare cu apă, un șervețel și am pus borcanele mele, așa pe toate, și torn apă fierbinte în ele. Apă fierbinte numai decât. Umplăm borcanelul nostru cu apă fierbinte. Toate borcanele mele, deci apă fierbinte. Atenți, nu ne frigem. După ce am umplut toate borcanele cu apă, punem capașele și lăsăm să fiarbă 40 de minute. Așa, în apă, așa este apă la mine, 40 de minute, ca scoacă foarte bine prunile în socul lor. Și ce precis că îți mă întreb, Zidana, numai cu borcane care din acest tip de capaci spate nu, spate cu borcane de acest tip care se învârtesc, la fel se primesc foarte bine, la fel același gust, la fel, numai că acestea sunt borcane care se învârt, așa, dar acestea sunt borcane care la noi cu cheița noastră magică, așa. Așa, după o oră, borcanele mele sunt gata și eu le închid în felul următor. Arată foarte bine, miroase foarte bine, deci este foarte fierbinte sucul de aici, deci ne mai pomeni de fierbinte ești și eu acum le închid. Așa, le închid bine, le pun sub tot o plapumă, cam 15-20 de ori, până când ele se răcesc. Așa arată. Ia uitați cât de bine le arată, perfect. Perfect, foarte bine, foarte. Așa, deci acesta este rezultatul meu. Uitați-vă cât de frumos ele arată. Perfecte. Așa, deci cu siguranță le consumăm iarna. Sunt foarte bune, sunt sănătoase. Poți le combini chiar și cu carne sau chiar în salată. Arată bine, bine. Cu voi a fost prietena voastră Zidana. Aveți grijă de voi, sănătate, numai bine.